Adeluța! Ce faci, fetiță, cum ești? Uite, nu mai pot de bine. Te cred. Cât ghinion să ai, mă, să te împiedici așa ca vrei la păscări. Citești, a? Ce citești? De veche în lano de secară. Mămică, vezi că Adeluța s-a apucat de agricultură. Bă, da, tu nu te plictisești să citești așa în continuu? Nu te ia somnul? Nu mai bine cât stai acasă, nu știu, te uiți tu la un film, două. Hai, mă, zi, ce faci? Mămică, tu o vezi? Deci eu chiar nu înțeleg, adică pe mine mă interesează ce faci, vin la tine, te întreb de vorbă și tu mă ignori complet? Băi, ești sorul mea, mă. Nu vreau să ne certăm din cauza unui bărbat mai nebunit. Adelo, eu te-am iertat. Vreau să citesc. Bă, băi, dacă faci așa, eu plec acasă, să știi. Am zis că plec acasă, m-ai auzit? Te-am auzit. Păi, pleacă. De-astea faci? Nu mai striga la ea. De ce strigi la ea? Uite, să se mire proștii. Dacă nu-i răspunde, ce vrei? Ce faci, fetico? Păi de ce pleci? Nu stai aceea să ciugulești ceva cu noi? Numai cu tine e seamără. Din două vorbe, supărați lumea. Angela, hai să mergem la masă. Te rog. Hai. Uite, ți ne-am tăiat așa, cum îți plac ție. Te rog. Ia și mănâncă. Nu mai cocolo și atâta, că n-are 5 ani. De ce ești geloasă? Eu? De ce? Că taică-tu n-are atâta timp pentru tine. Bine că are pentru tine. Și că nu a venit la proba mea ca să stea cu tine. Nu l-am ținut eu, el a rămas. Și ți-am mai zis, mi s-a făcut rău. Da, ți-a fost Ți s-a făcut rău acolo pentru că nu mănânci. Mănâncă acolo. Ce? Uite la ea că e numai piele și os. Dă, Doamne ferește, o gripă peste tine, de unde? Că ajungi la intubate. Ai o mână acolo. Mănâncă, să ai puțină rezervă pe tine, puțină slăninuță. La tine cum a mers, făi, fetică, cu televiziunile? Am fost proasta satului. Asta am fost. De la emoții, îți dai seama. Trebuie să mai dau încă o probă. Cum să dai tu, măi, probă? Ce probă tu? Andrei Andronic! Doamne, ferește la pilele tale? Nu se îmbrămitule, ce oameni în televiziune. Amețize nu știe cine e șeful lor. Că tu ești fata la șeful lor. Fii atent aceea. Andreiu, te duci acolo așa și bate, făi, fetică, cu piciorul în prag, să pui ea covor roșu la intrare, să... Vezi, Dumnezeu drăguțul, covor roșu.